Ați văzut în 1 Corinteni la cină. Deja erau secte, deja erau erezii, deja erau partide între ei. Erau probleme grave în biserica primară. Iluzia asta că biserica Domnului dintotdeauna a avut așa câțiva ani în care a fost pură, perfectă, n-a fost niciun fel de problemă. Iluzia asta trebuie să sară din mințile noastre. Citiți Faptele Apostolilor. Ăștia n-au fost înlămuriți până târziu că neamurile pot să fie acceptate în biserică. Ăștia încă s-au certat să țină legea, să taie împrejuri. Au fost probleme grave. Nu trebuie să ne trezim așa, noi în secolul 21 și spunem, Doamne, noi trăim vremurile de pe urmă. Uite ce învățători, uite în ce hal au ajuns bisericile. Da, Domnule, dar lucrurile astea au fost profețite. Și pentru că oamenii nu privesc la aceste înștiințări, repetă exact același ciclu. Este o biserică sănătoasă, nu ia în serios cuvântul lui Dumnezeu și se apostaziază. Este o biserică care sunt oameni, mulți oameni născuți din nou, este o biserică adevărată, intră învățători falși acolo, biserica nu are capacitatea de depista lucrul acesta și se apostaziază. Este un ciclu care se repetă. Și oamenii nu învață să se întoarcă la înștiințările cuvântului lui Dumnezeu. Eu nu vreau să criticăm acum carismatici sau pentecostali sau nu mai știu pe cine care cred în alte înștiințări sau în alte revelații proaspete. Uitați-vă la cei care nu cred în ele și nu se uită nici măcar la revelația cuvântului lui Dumnezeu. Aia măcar zic, domnule, noi avem alte revelații, lăsăm mai moale cu Biblia, nu zicem că o lăsăm, dar o lăsăm în practică mai moale, că avem și alte revelații. Alții nu cred că sunt alte revelații și nu privesc nici măcar la revelația pe care o au. Asta este problema.